altă alineat, nu uită la așa alineat 5, dificultatea primarului 205 din 25 de alegea 2022 a fost convocată ședința ordinară pentru 9 octombrie. Vă rog, domnii și doamnele consilieri care au un interes personal în problemele suscite de situație din Consiliul Local să se abțină. Sunt prezenți 13 consilieri, abține domnul Mocea și domnul Mărgălina. Ședința este legal constituită. Domnul Mocea lipsește, dacă vreți să alegeți un alt președinte de ședință. Următorul. Aferent pentru construcția centrale electrice Euliana Onești, 85 de MW, și raport, la stația electrică Borzești, inițiator domnul primar Ghenanii Ciprian. La punctul 4, proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință, inițiator primarul Comunei Regiunii Ghenanii Ciprian. La punctul 5, proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al Comunei Hidegiu, la data de 30 septembrie 2022, inițiat tot domnul primar Ghenea. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Hidegiu pentru anul 2022, inițiat tot domnul primar Ghenea. Și la punctul 7, diverse. Supunem spre aprobare procesul verbal al ședinței ordinare al Consiliului Local din 21.9. Cine este pentru? Și la punctul 2 avem același lucru, tot aprobarea procesului verbal al ședinței de îndată a Consiliului Local din 13 octombrie. Cine este pentru? Abțineri nu sunt. Dau citire proiectului de hotărâre privind aprobarea PUZ și RLU, aferent pentru construcție centrală electrică Euliana Onești și record la raport, cred că nu greșeală, la stația electrică Borzești. Ca urmare a solicitării SECE 20 mâini, beneficiarul s-a trecut la întocmire unui plan urbanist funcțional sau un regulament de urbanism care cuprinde pentru dezvoltarea unei centrale eoliene de 85 de MW, care cuprinde un număr de 7 centrale pe care sunt pe teritoriul Comunei Hidegiu. Planul urbanistic zonal constituie un instrument de planificare urbană, de reglementare specifică, prin care se coordonează dezvoltarea urbană a unor zone din localitate. Pentru a se obține autorizația de construire, e normal să fie intracura, pentru că nu există mai simțe extracura, atunci cu sprijinul societății comerciale care este interesată, se întocmește un plan urbanistic zonal, cheltuiala toată este susținută de către SCU, nu știu exact cum îi spune, firma care a concesionat terenul în vederea construcției centralului eoliene, la fel și tranzitarea, atât cât se impune pe către comunii noastre și pentru acordul la stația de la Borzești. Dacă aveți vreo să întrebări de tema aceste proiecte următoare, dacă au fost discuții cu proprietarii vecini, în vreun fel? Deci, l-ați văzut la articolul 2, se aprobă raportul informării publicului. Au fost două etape. S-a început în luna mai cu amplasarea de pancarte rezistente la intemperii pe fiecare din parcele ce urmează a fi construit. S-a informat publicul prin afișaje pe site-ul instituției și la... Da, s-a făcut publicitate. Întrebarea da, să... Nu, proprietarii vecini. Au fost, au fost trimise scrisori de informare, dar majoritatea sunt decedați sau...
Dar mare parte din cei care se micinează pe terenul respective sunt pentru oamenii oameni, pentru că parcele respective sunt în interiorul fostelor pășuri. Cei 2000 de metri pătrați, mare parte se micinează cu noi pe trei laturi, pe latură cu drumul de acces. Singura problemă, și am fost câteva dezbateri, inclusiv la fundul la agenția de mediu, făcea referire la podurile, drumurile de acces, drumurile agricole și nu le-a plumbat acum, pentru că sunt zone destul de înguste unde nu știu cum o să poată încăpea acele utilaje din gabarit mărit, câte știu eu, pentru că am văzut câteva emulieri construite în țară sau chiar și în Bulgaria, am văzut câteva, sunt destul de mari, s-au dus secțiuni destul de mari. În înălțimea până la 150 de metri, paleta are o lungime de 75 de metri și diametrul rotativ de 150 de metri. Iar accesul se face doar prin Brătila, pentru că nu există un alt. Am încercat pe partea silbică să venim doar pe rotund, dar e mai greu. Problema este legată de cablurile de curent electric, de internet, de televiziune, dar să ajungem în situația de a deplasa acolo, că o să găsim, ce să găsim soluții garantat. Nu se mai rupă. Echipa de intervenție o să fie prezentă. Întrebam asta, că există suficiente precedente în care proprietarii vecini, simțind că se face o afacere în ghilimele, privat, pe un teren apropiat, deja dintr-o dată fac o chemare și ridică pretenții. Și dacă nu, da, în pericol, nu se tranzitează nicio proprietate privată, repet, nu este cazul, pentru că, în cel puțin pe terenurile proprietate privată a Consiliului Local, sunt în extravilanul îndepărtat, să spunem, în capul de voltar spre Gravăi, undeva pe partea aceea de Belgea. Deși extravilan nu poate nici construi acolo decât doar lumea unui pus, ca așa cum facem și noi. Nu avem o zonă turistică să judice nu știu ce pensiuni sau cabane. Și repet, mare parte din terenul respectiv se învecinează cu noi, cu noi cu ATM-ul, pentru că sunt interiorul parcelor de pășune. Și nu avem, de fapt, niciodată pe teren de pășune noastră. Și mai sunt doi proprietari privați. Nu știu cum îi cheamă. Popescu, Gerasim, Popescu, Boraș, și... Gerasim, nu? Popescu și Zărnescu. Nu Zărnescu, Boraș, Gerasim de lângă, pe lângă Căminul Cultural, bătrânul, care a fost consilier. Bine. Cum? Bine. Bine. Așa. Zărnescu cu Maria, nu știu cine, și Gerasim Gheorghe. A, aici sunt moștenitori, sunt doi moștenitori pe un teren. Da, unul e rău, nu știu dacă are de trei. Nu știu un teren, ca să fiu sincer. Și au fost de acord cu domnul Gerasim, da? Dar el construiește pe terenul lui, el concesionează terenul respectiv. Sunt două pe teren privat, pentru că s-au făcut și studii de vizabilitate, acolo unde curenții, eu, dacă mă întrebați, spunea și eu că toate eolienele se fost construite pe OAT, pentru că era mai mare redevența noastră. Dar două nu s-au încadrat și atunci au fost nevoie să caute proprietari terenul care să-i concesioneze la rândul lor. Am pus că chiar concesionează mai mică decât a noastră, pentru că știu eu. 10.000 de metri parcă au de... Da, nu știu, concesionează mai mică decât a noastră. 13.600? Da, valorii mă crezi. Cât avem noi redevența? Cât trebuie să dăm primăria? 300 ceva, 150 de euro, parcă să nu știu. Pe toate? Pe una. Pe o suprafață, da? Da, pe an, pe an, pe an. Dar eu cred că un pet destul de puț, un pot de extracutam. Dar din aportat la pășurile, trebuie să dăm mai puțin. Poate suna pășuna cum e par codierul ăsta. Îmi înseamnă, dar era mai bine așa. Da. Mai sunt discuții la acest proiect? Să punem la vot cine este pentru? Împotrivă? Abține? Nu sunt. Trecem la proiectul următor. Privind alegerea președintelui de ședință. Cam mult. I-am spus că mergem mult în alfabet. Da. Să punem la vot cine este pentru? Mulțumesc frumos pentru încredere. Înseamnă că veți avea un unul de zile în plus. Dar eu vei, să-l zic. Da, viitoare profesor, pentru că mi-am luat locul. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție al bugetului local al Comunei Hireciu la data de 30 septembrie 2022. Domnul contabil, vă ascultăm cu mare interes. Da, asta este raportul. Am să-s peste prea bun. Trec direct la contul de execuție, care se prezintă astfel.
veniturile totale aprobate în bugetul de venituri și cheltuieli la 30 ianuarie 2022 au fost de 7.147.430 lei, iar încasările de 9.160.576 lei, respectiv 128% din prevedere. Veniturile secțiunii de funcționare aprobate au fost de 6.148.450 lei, iar cele realizate de 6.930.314 lei, respectiv 113% din prevedere. Veniturile secțiunii de dezvoltare aprobate au fost de 998.980 lei, iar cele realizate de 2.231.262 lei, respectiv 223%, sumele încasate, datorându-se în principal prin încasarea la secțiunea de dezvoltare excedentului din anul precedent. Cheltuielile totale aprobate au fost de 9.985.550 lei, iar cele efectuate în sumă de 7.002.646 lei, realizarea acestora fiind în procent de 70% din prevedere. Cheltuielile secțiunii de funcționare aprobate au fost de 6.200.550 lei, iar cele efectuate de 5.319.509 lei, respectiv 86% din prevedere. Fundamentarea și aprobarea cheltuielilor a bugetului propriu a fost făcută în strictă corelare cu posibilitatea reală de încasare a veniturilor, realizându-se în anul 2022, asigurându-se dreptul de natură salarială, precum și asigurarea cheltuielilor de întreținere și funcționarea aparatului propriu. Cheltuielile secțiunii de dezvoltare au fost de 3.785.000 lei aprobate, iar cele efectuate de 1.683.137 lei, reprezentând 44% din prevedere. Deci, contul de execuție la 30 ianuarie 2022 înregistrează un excedent de 2.158.930 lei, din care la secțiunea de funcționare un excedent de 1.610.805 lei, iar la secțiunea de dezvoltare un excedent de 548.125 lei. La finele trimestrului 3, Comuna Chelegiu înregistrează un excedent cumulat de 2.166.864 lei astfel. Excedentul la 30 ianuarie 2022, 2.158.930 lei. Excedentul anului precedent, 2.015.154 lei. Și sume utilizate din excedentul anului precedent de 2.007.220 lei. În ceea ce privește Serviciul Public de Salubrizare, la 30 ianuarie 2022, contul de execuție la instituția financiară Serviciul Public de Salubrizare se prezintă astfel. Deci veniturile trimestriale aprobate au fost de 265.470 lei, iar încasările realizate în sumă de 238.979 lei, reprezentând 90% din prevedere. Cheltuielile trimestriale aprobate au fost de 265.470 lei, iar cele efectuate de 218.913 lei, reprezentând 82% din prevedere. Deci contul de execuție registrează un excedent de 20.066 lei. La finele trimestrului, Serviciul de Salubrizare înregistrează un excedent cumulat de 72.174 lei astfel, excedentul la 30 ianuarie 2022 de 20.066 lei, plus excedentul anului precedent de 52.108 lei. Și cam asta e execuția la trimestrul 3 2022. Să discutăm? Da. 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 Sincer, elementele care nu le-am înțeles în punctul de execuție, le-am regăsit oarecum pe achiziții. Eu nu știam ce reprezintă cheltuielile din punctul de execuție. Pe mine, sincer, m-am buzând bugetul ăsta și am spus-o și cu alte ocazii, adică totuși discutăm de venituri la secțiunea dezvoltare de 223%.
Adică Ciubud ar trebui să fie, comuna Ciubud ar trebui să fie nimic pe lângă noi, la venituri, deci mai mult decât dublu. Nu vi se pare că este o problemă cu prognozarea acestui buget în condițiile în care în primele trei trimestre ale anului avem deja 223% încasat din prognoza veniturilor? Da. Veniturile prognozate la secțiunea de dezvoltare sunt foarte mici, doar ceva subvenții de la bugetul de stat sau PNDR. Dar și la funcționare, că și la funcționare, dar, acolo se știu că totul merge. Procentul pe... mare provine din virarea da, excedentului din anul precedent la secțiunea de dezvoltare. Pe care nu l-ați știut când ați configurat bugetul. Păi da, așa se face. Păi da, și n-ați știut cât e? Adică nu l-ați luat în calcul când ați previzionat veniturile la dezvoltare, de acum va ieși 223%. Da, nu știu, da, sună foarte frumos, sună foarte frumos, sunt foarte multe. Dar nu este o problemă, pentru că eu ca să pot face o investiție, să o demarez la începutul anului imediat, nu trebuie să aștept încasarea veniturilor pe parcursul anului. Am acest excedent pe care îl utilizez, îl virez imediat la secțiunea de dezvoltare, el se duce pe venitul de secțiune de dezvoltare. De aia adică spuneți când faceți o achiziție, nu trebuie să aveți bugetată în buget acea achiziție? Ba trebuie. Da, este bugetată, cum să nu? Pentru că a spus că nu trebuie să fie și dă urmă din... De exemplu, eu prognozez la dezvoltare o sumă de 3 milioane. Așa. Suma respectivă... Și casați 7 de anul trecut. Eu pot să o acopăr din excedentul anului trecut, și din câteva venituri pe care le încasez din alte parte. Și care nu au fost prognozate la începutul și... anului. Dar nu au fost prognozate. Și, spre exemplu, la noi mai am de încasat venituri de la secțiunea de funcționare. Da, aici e 113%. Da, eu spun că așa cum este prezentat, ele arată foarte bine. Și oricine care nu cunoaște administrații deloc, când vede că veniturile secțiunii de funcționare sunt 113% și veniturile secțiunii de dezvoltare, veniturile sunt de 223% și că nu este, există niciun deficit? Ba da, deficitul există. Există cel prevăzut în buget la începutul unde? Anului. Care este deficitul? Dacă de 2.700.000, exact această sumă utilizată. Pe care am virat-o din excedentul anului trecut, de 2.700.220 lei, este exact deficitul prevăzut pentru anul acesta. Așa, dar ce se va întâmpla? La finurile anului, acest excedent eu sunt obligat să-l virez înapoi. Și atunci mie îmi va rămâne deficit pe secțiunea de dezvoltare, pe care o voi acoperi din excedentul care îmi va rămâne de la funcționare. La sfârșitul anului și atunci va fi venit. Da. Și atunci? Doar că... Lucrurile se reglează. De-abia atunci vom avea acel procent realistic la... Deci nu este realistic. Recunoaște și dumneavoastră. Deci noi folosim un buget excedent bugetar de 1.600.000. Da. Dacă ar fi să... Eu rog 90 ani zile bani pe care dacă aia trec mai bine 10 ani zile. Cred că și cum a fost mai bine. Eu de când am venit aici, în fiecare an am venit același lucru. Bani care au fost trecuți la excedent în casări. Da? Da. Așa. Dar de fapt ei reprezintă deficit. Da, dar e normal, pentru că păi eu... e normal, adică despre ce vorbim? Deci este prezentat frumos. Eu prognozez un deficit la începutul anului, pe care știu sigur că voi acoperi cu excedentul anului. În raportul de specialitate și închei, când nu are vreo să polemizeze, să v-am spus, l-ați prezentat frumos, realitatea este cu totul alta, după cum ați spus și dacă ar fi să dau la o parte acest excedent, probabil va fi cât spuneți-mi am încasat atât am și... Dacă în raportul de specialitate, dacă în raportul de specialitate există undeva, scrie undeva care este deficitul. În raportul de specialitate care l-ați făcut dumneavoastră, scrie undeva care este deficitul? Păi nu, momentan nu, pentru că nu există deficit. Păi nu, dar discutăm de excedentul la sfârșitul trimestrului 3. Da. Momentan nu pot să stabilesc un deficit, pentru că... Care este acum la sfârșitul trimestrului 3? Nu între veniturile deficit. Și cheltuielile prognozate. Tocmai că nu este deficit. Nu este deficit. Mulțumesc. Da, eu am spus, sună frumos. Dacă spuneți că e ok, da? Da, vă spun că eu îl votez. Dar spun că e doar frumos prezentat. Pentru că, alminte, am avea multe lucruri, dar eu tot timpul că nu sunt bani.
Iau tot timpul că nu sunt bani și nu se pot face lucruri, dar uite că aici spune că sunt, avem mulți, avem extra. În momentul, la momentul ăsta, la 30-a 9-a, de fapt nu chiar, la momentul de astăzi, am cheltuit tot deficitul, tot acest excedent de anul trecut. Dar mereu, dacă îmi permiteți, discrepanța mare, clar, s-a legat, e foarte mult timp, dar doamna primăriară, doamna știe lucrul ăsta. Avem lucrări care le preluăm de la un an la altul și care au început toate trebuie bugetate, iar pe perioada întregului an, cum e dispensarul de la Heregiu, unde lucrarea este finalizată, să spun, din punct de vedere, 95% e aproape terminată și pentru că constructorul nu mai termină documentele și nu-și ia banii, vorba de 700.000 de lei, care sunt bani de încasat și pe care noi am gândit la începutul anului și am avut puși în buget, sunt învenit și vor regăsi în excedent, dar și tot noi, dacă până atunci el nu va face lucrurile. Dar mereu excedentul a fost preluat următorul anul. Totdeauna excedentul comunei Heregiu a fost în jurul 1.500.000 și 2 milioane. Și știu cu toți lucrul ăsta. Iar dacă mă întrebați pe mine, se cam păstrează cam același. E posibil ca la finalul anului, pe secțiunea dezvoltare, sau nu pe neapărat pe secțiunea dezvoltare, pe cumulat, să ne închidem cu un deficit. Tocmai din cauza secțiunii dezvoltare. Poate am cheltuit mai mult. Întotdeauna a fost așa. Depinde nu, anul trecut, am avut excedent. Am cheltuit mai puțin și am avut, cu un an în urmă, am avut 1.500.000. Pe care i-a spus acolo. După care am făcut 2 milioane. E posibil anul ăsta să cheltui mai mult și atunci iau tot din acest excedent din anul trecut și mi se diminuează la finalul anului. Dar eu voi avea tot ca excedent. Domnul contabil, vă mulțumim. Spuneți spre aprobarea acest proiect. Cine este pentru? Abține. Vă mulțumesc. Și trecem la următorul proiect divers. Nu s-a ținut nimeni. Cine se înscrie la cuvânt? Domnul Zărnescu? Nu mai e un proiect. Sunt bani primiți pentru plata recenzorilor. Am primit 59.000 de lei. Au fost rectificați printr-o dispoziție când prevede legea, pentru că au venit pe hotărâre de guvern. Iar acum mi-am supus validării. I-am primit pe venituri, au fost cheltuiți, au fost plătiți 59.000, au fost cu destinație pentru plata recenzorilor. Doar după primul casin. Au intrat în trezorerie, au plecat. Vă mulțumim. Spuneți spre aprobare și acest proiect. Cine este pentru? Vă mulțumesc. Așa cum spuneam, trecem la diverse. S-a scris domnul Zărnescu, domnul Rusiu, domnul Stoica. Nu ai văzut nimeni, Stoica. Vă spui și eu. Eu l-ai scris tot patru. Da, și o să vreau și eu la final să spun ceva. Domnul Zărnescu, vă spun. Și domnul Vreau să-i pun o întrebare, că sunt rugat a doua, a treia, a cincea oară pe domnul viceprimar, dar nu e aici. Atunci e domnul primar. Domnul primar. Când nu faceți găurile acolo? Asta era și ideea mea. Astăzi și mâine finalizăm statul de uzură pe strada Ciugă. Ăștia avem o fază la cartier, dar și azi și mâine vom turna statul de uzură, azi și mâine turna. Imediat după ce finalizăm, o să ne plec la plătirea și avem ce întâi poate. Vă urcă ar trebui să te plătă. Nu uitați și de găurile aia care e la jos acolo, la anul Vasile, acolo, jos. Acolo, în spație. Este în spație și la ora. Acolo, la... Ar trebui luat la Andrei, din jos, până la deal. Sunt cinci. Și ce n-am mai văzut? Că n-am văzut oglinda aia de un primar, nu? Nu am putut să o ocupă, nici nu măcar n-am găsit. Te scoată firma care să comercializeze. Nu știu măcar prețul. Eu trebuie de preț la un petrol, cât poate să fie un preț. Știți ce mă ține pe loc? Mă ține pe faptul că am să o cumpăr și a doua zi o găsim spart. O să fie și banii să fie zic. Domnul, dar a zis că pune niște cabluri. Și când domnul niște cabluri, se face pe drept. Nu știu cât e eficiența. Are, ținând cont că orice șofer și trebuie să asume ieșe într-o intersecție, există un indicator stop. O punem, dar eu repet. În fiecare seară, acolo în zona respectivă a podului, se adună câteva mașini de tine. Călăgioși, de multe ori a fost poliția în zonă și era... Și sunt 100% convins că în momentul în care am dat pe ea pe câteva sute de lei, nu știu că o fi, 1000 de lei, nu știu că o fi de aia, și am pus-o garantat a doua sau a treia zi vom găsi spate. Eu vom cumpăra... Dar să pun ciucan acolo.
Dom'le, camera e destul de... Noi avem camere în comun și sunt camere pe care noi știm de ele și avem fiecare sat camere. Nu putem să le punem absolut pe așa cum vrem, pentru că ar fi o investiție destul de mare pe care noi astăzi ne-o permitem. Dacă punem doar camera cum stăt fără scriere aprobată la o sursă de jucătorie și la o fibră optică, degeaba am pus. Nu avem multe alte fibră optică, dar am pus camere acolo unde putem să stocăm informația în calculatoare de la școli, cămine, culturale, primărie, poze, poliție și unde mai sunt, sau privat. Sunt câteva camere, nu am acolo la pot, dar o să pun o să o, dar repet, eu sunt convins că o va sparge. Sunt eu convins, că asta că la noi avem o chestie așa. Mulțumim. Da, doamna. Da, doamna Gusteu, mulțumim. În legătură cu firma asta care a lucrat asfaltul și pentru care a lucrat din strada 5. Da. Îmi punea să trăia prost pentru siguranța cetățeanului. Am niște fotografii, bazinul a făcut legătura din strada 5. Să desparte la Unica Sanul acolo, au bazinul ăla făcut, sau căminul ăla pe ce-i făcut, nu știu, e greșit, da, în punctul meu de vedere. E un căbin care nu este parte a contractului respectiv, e un căbin făcut de noi la rugămintea făcută către firma de construcții, practic nici măcar nu e trecut într-o fază lucrări, e gândită pentru că totdeauna când avem avarii pe zona ce respectivă, trebuie să oprim apă de la jucătă satului, așa a fost gândită ramificația atunci când a fost gândită și sistemul de alimentare cu apă și pentru a găsi un loc intermediar, să spun, între cămine, am gândit căminul respectiv. Am văzut și eu azi că am fost în teren, că nu i-a fost niciun capac, am înțeles că capacul este turnat, că e parte de beton cu armătură, n-am înțeles în schimb de ce nu l-au asta vreau marcat să în bandă și să l-am face. L-am trebuit să ții curață cetățeanul în primul rând. Deci dacă vreți să vă arăt dovezi, cărpaia roșii e stâmp sus. Da? Cărpa roșii? Da. Un avertisment. Da. O jură, da, acolo ce poate. Dar ce putem pune altceva decât bani? Nu, dar nu. Poți să pui și o scoală. Poți să pui și un fleu. Poți să pui orice. Dar numai siguranța contează. Deci nu contează ce se pune. Contează cine. Eu vă spun că a fost pus. Și cine răspunde. Sunt o grămadă de bătrâne care sunt în zona aia și cu anticap. De exemplu, pe spate mă țin închisă în curte. Și îi drept în față acolo, trebuie să-i pui poarta sau cu sârmă, că nu-i cineva conștient din partea primăriei sau din partea celui care lucrează. Da, da. Deci aveți două săptămâni de când e așa acolo, de nimic, n-am spus nimic. Și azi, înainte, am fost de a veni la ședință, cum am pățit și cu școala, înainte de a veni la ședință, am fost și m-am informat întâi cât de cât să nu fie. Poate bine, asta trebuie să faci. Nu e bine, cu școala, cum am fost la școală și m-am informat, domnul director mi-a dat interdicție la treia ședință. N-am voie să merg. Când o să merg, o să merg cu televiziunea, vă promit. Dar puteți să merg. Chiar am fost azi la școală. Și eu chiar vreau să fiu. Și atunci mergem cu toți. Eu chiar sunt mulțumit de ce se întâmplă la drăguțe la școală. Școala arată destul de bine. Eu nici n-am spus-o pentru... Ce dovezi arătați și mie că aveți cu bine? Eu întreg ședință, am dovezi aici. Deci, care sunt dovezile de la una la altă? De la una promis și la una făcut. Păi cel mai simplu, cu dovada se rezolvă totul, cu minciuna și cu vorba, niciodată. Eu vă spun că e o școală destul de îngrijită, o școală curată, o școală în care copiii vin cu drag la școală, nu-i caz dacă ce-ți fac treaba. M-am schimbat foichistul de acolo, măsură luată de un director, pentru că nu-și făcea treaba și cred că o să fie și sancționată, într-o primă fază a fost mutat la o altă școală. Am mai cumpărat încă o centrală termică, pe care încă mă gândesc dacă o pun sau nu pun în funcțiune, pentru că nu v-am anunțat până trecută, cam n-am garanția că s-a și bugetat. Școala Drăgugești va intra în reparație capitală începând în primăvară. Astăzi am fost deja cu arhitectul să facem proiectul și galiu, pentru că suntem eligibili locul 65, cele ce nu știu ceva de cele pierduse, pentru averoparea pe măsura 50 pe PNRR. Măsură deschisă la cu 200 mâini și datorită firmei de consultanță, o firmă cu experiență din Iași, am reușit să le punem pe primii și să fie eligibil lucrarea. O să fie destul de greu pentru noi să o băgăm în reparație, pentru că nu știu ce voi face cu copiii de acolo, că sunt cei mai mulți din comună. Deci o să sperăm cu toți la Helegiu, cu microbuze, nu știu cum să facem, două schimburi, trei schimburi. Dar chiar, căutați o zonă, așa fie trei luni primară,
Este în vacanță de 3 luni. Faceți jumătate, mai faceți jumătate. Dar ce, dacă o dată nu se schimbă, mai spuneți dumneavoastră de școală. Nu cred asta. Este destul de greu astăzi. Deci la o dată m-a referit, de când am intrat consilier, la o dată. Nici acum. Deci de abia acum când s-a făcut traversarea la 2 ani de zile. Mai avem un an și intrăm iar în campanie. Vor fi sancționați cei care nu cine? Păi și atunci noi de ce discutăm mai? Nu trebuie făcut mai urgent, ci urgent. Pentru ce venim să discutăm problemele comune? Credeți că le facem chiar cum vrem noi? Toate lucrurile sunt așa cum dar cu cine răspunde? Sunt pași pe care trebuie să-i obții. Sunt amfizi pe care trebuie să obții. Eu cred că pașii importanți sunt pentru cetățean. Asta crede după mine. Și cine e? Deci vorbit, discutând, pus pe masă și executat. Deci de la un de zile la o ședință nu se poate executa nimic până la celălalt. Păi schimbăm oameni. Dacă îl aduce tot pe ăla care tot așa face, lemnul fiind de foioase, de brad, trop, e foarte slab pentru foc. Dar zic dar nu s-a întrebat ce procent de bază s-a încheiat. Eu te întreb pe tine. Cât păi dar nu mai, am niște fricții, nu mai pot. Ai interdicție să vorbești. Deci am fost, stați așa, nu, domnul director poate să, domnul director a rămas cu domnul Vici, poți să încheie procesul verbal la primărie. Noi aici trebuie să-l semnăm. Să zică domnul director ce-a pune procesul verbal. Atunci haideți să-l ajutăm. Da. Și după aia zic și eu. Și eu, bun, lăsă aici. În urmă, la ultime ședințe, am mers împreună cu domnul Dusuiu și domnul Vici primar, împreună la școala din Dumnezeu Trebuie. Problemele pe care unul dintre ei le-a găsit la școala gimnazială de București au fost în felul următor. Un robinet în școală care, după spusele dânsului, nu funcționează. Deci avem apă caldă, apă rece. Se mișcă foarte ușor. E normal să se mișcă. Într-o parte e caldă, într-o parte e rece. Robinetul este funcțional. L-am schimbat. La toalete nu era un robinet. La chiuvetă. Bun, ok. Nu. L-am schimbat. Pentru că la toaletă, la copii, este distanță de, zic eu, 10 metri până la intrarea în școală. Unde copilul avea apă să pun lichid și hârtie igienică sau prosoane se poate șterge pe mâini. Am achiziționat și acel robinet la toaletă. O altă problemă era centrala. Centrala e de 20 de ani așa. A funcționat și funcționează. Cu acele două cazane. Am propus Și acum funcționează. Avem căldură în școală cu acele două cazane. Am achiziționat acest cazan. Îl vom monta și pe acesta. Singurul lucru. Și am vorbit cu domnul primar, am zis că nu spun, că nu fac, știe și domnul. Problema a fost acolo în felul următor. În doi muncitori de întreținere, când i aveam, domnul Bostărnic și domnul Antochi, treaba se dea în felul următor. Pe serviciul domnului Antochi, și nu pe timpul mandatului meu de director, pe timpul mandatelor din urmă. În școala Drăgugești era cald. Pe timpul domnului Bătărnic era foarte cald. Pe perioada domnului Antohi de servici, nu mai era cald. Erau aceleași cazane, aceleași lemne. Drept dovadă că zilele astea ne-am dat drumul la foc. Pentru că erau temperaturi destul de scăzute și am spus că trebuie făcut foc în școală, de lemne, căldură, Brătila, căldură. Helegiu, nu am avut căldură cu motive serioase, pentru că a murit mama domnului Cotărniche și avea dreptul la cele 5 zile libere. N-am închisat de frică, a fost tot ok. În schimb, la Drăgucești, în acea zi, domnul Antochi, la ora 6 și 8 minute, a venit la școală. La ora 8.40 a scos focul din cazan cu lopata. Și l-a stins cu apă. De ce? L-am întrebat și eu de ce. A trebuit să mi-a dat un balast. Deci fac întrebări. Deci eu nu sunt jandar. Lăsați-mă să termin. Am luat, pentru că sunt un om cu frică de Dumnezeu, cu bun simț, cel puțin așa mă consider eu. Am luat decizia, ca și în regulamentul de ordine interioară privind elevii, când fac câte o abatere clasă, prima sancțiune este mustrarea verbală, apoi mutarea disciplinară la o clasă paralelă, dacă există acum la o structură. Asta am făcut cu domnul Antochi. În Consiliul de Administrație, pe baza cererii domnului Antochi, a fost mutat. Nu disciplinar. A fost mutat la școala gimnazială Helegiu, iar așa cum la Drăgucești. Am cerut să fie disciplinar. Da. Așa, a fost cerut disciplinar. Am spus că nu trebuie a făcut o comisie de anchetă, am zis că mai are un pic la pensie, să nu iasă cu o pată. Da, așa este. Și cel puțin i-am zis că a luat cum să spun eu, o decizie ok. Suntem oameni,
Omul a înțeles gravitatea situației, ceea ce a făcut. L-am adus la Heleciu, este sub observația mea. Astăzi a fost perfect, la ora 8:30, când au început copiii să vină, deja era foarte cald în școală. I-am spus la ora 9 și ceva să oprească focul, este prea cald, deci se poate face treaba. Numai dacă e supraveghere, eu nu sunt nici jandarm. Iar eu nu am în subordine numai școala gimnazială Drăgugești. Am și Brătila, am și Delen, am și Heleciu. Eu zic că procesul instructiv educativ la școala gimnazială Heleciu Drăgugești se desfășoară perfect. Eu nu v-am dat interdicție, domnul Busuioc, să veniți în școală. Eu am spus că este normal să știu și eu în momentul când veniți în școală și faceți poze, faceți poze la copii, interogați copiii spunându-le, întrebându-i dacă au hârtie igienică de acasă. Dar nu, de ce să mint? De ce să mint dacă asta mi-au spus copiii? Și de asta îmi spuneți la poze la copii. După ședință, mergem la copii la școală și să vedem copiii ce îmi zice, da, copiii. De asta e bine să nu mergeți doar doi. Dumneavoastră, eu ce am spus? Să mergem împreună. Păi dacă mă am dat ședință, mergem și interogăm ce este ce spuneți. E cel mai bine așa. Dacă vreți să vă arăt, am avut inspecție de la inspectoratul școlar. 12 ore înainte. M-au anunțat oamenii că vin în inspecție. Am mers eu nu vreau să fac ore de pregătire sau ceva la școală. Eu am venit pentru mentenanță. Să înțelegeți dumneavoastră un singur lucru. Deci una este școala, una este mentenanța. De ce se petrece acolo? Am fost la toaletă, am fost la cazanul de... Da, dumneavoastră îmi spuneți... S-a refăsat acolo și am intrat pur și simplu pe hol, unde aveți biroul ăla, adică dulapul ăla foarte frumos, cu șprițierea de a se spală copiii pe mâini, cu urtii de aia care se trage, deci foarte frumos. Atâta ce am făcut. În restul unii m-am dus eu. Pur și simplu. Ce să-ți rezolv? Am și-o dispus, deci la rândul meu, domnul director a dispus, am și-o cuvântul din partea mea, să spun și-o ce le-am constatat eu. Și e bine să mergem mai mulți să constatăm. Am cerut și domnul primar, am cerut și comisia de toți care suntem în asta pentru școală. N-am mers nimeni. M-am dus eu. Domnul patron a plecat, l-a înlocuit domnul Magdalena. Am mers domnul director și mă ia pe mine acum, care a venit șmecherașii de la școală, de noroc cu domnul director și cu domnul vice. Aia care se vagabonzi prin școală, care zice dumneavoastră că sare geamul. Păi cum să vină un copil de la care face școală să dea noroc cu domnul vice și cu domnul director. Dar cu mine, rog. Dar acolo în față. Eu m-am uitat la ei, zic, un copil. Dar nu poate în asta, respectul nu ține în asta. Vă rog frumos, sunt niște copii. Deci sunt niște copii, dar nu ziceți că eu am fost la copii în clasă. Deci nu am fost până pe ori și în partea dreaptă, până la toaleta care este în partea dreaptă în școală. Atât. Și restul nu am... Dumneavoastră aveți o... La rubinetul ăla... Sunteți foarte vocal. Dar în momentul când intrați într-o instituție de învățământ și vorbiți... Dar nici nu aveți voie să intrați în timpul... Dar n-am intrat, că am intrat pe spatele școlii, nici n-am intrat pe școală. În atributul consilierului local e acela de a controla școala și directorul care este... Și atunci ce datorie am? Eu n-am nimic cu dumneavoastră. Aveți multe datorii pe care trebuie să o aduc la adevărat. Eu am impresia că astea sunt pentru mult de interes. Eu vreau să vă spun, ce ai constatat? Da, pentru că nu trebuia să fac un proces verbal, să-i constatare. Haideți să ascultăm și pe domnul primar să vă dea deci, eu am fost astăzi la școala de Drăgugești, eu am mers săptămâna la toate școli din comun și puteți întreba cu orice. Ați mai mers să vi străzi, domnul primar, cum ați trecut și el, cu ăla la treceți, treceți mereu de la 3-4 luni. Tot pe acolo ați trecut, tot pe așa. Dar nu despre asta e vorba, acum adică tu vorbim să vă mai. Ce să mai ziceți? Eu sunt mulțumit de felul cum arată școala Drăgugești. Eu v-am zis parte de toaletă, sau parte de funcționarea centrală, ești atât de interior. Și la proces de învățământ, ceea ce pentru toți este foarte important, copiii noștri sunt acolo. Sălile de clasă sunt săli curate și îngrijite. Partea de acces, holul este modernizat, reparat, anul trecut sau acum 2 ani, am schimbat tot ce înseamnă dressing și parte de furnir. Școala se încălzește pe două centrale cu combustibil solid pe lemn. Una dintre ele cumpărată, cred că acum 3 ani, zic că eram primar eu dacă am și eu, sau 4 ani de zi, un Fusion de 45 kW, care în serie cu cealaltă veche, din 2002 sau 2003, din punctul meu de vedere funcționează destul de bine. Eu, în perioada 2002-2005, am avut oară la Drăgugești cu aceeași centrală, în aceeași școală prost izolată sau în alt fel. Nu, școala este izolată pe afară, în 2001 numai băncii mondiale, este cu termopan și pe interior și pe, fapt, nu, pe exterior, tâmpărăie de termopan și la ușa ferestre. Eu, în afară de zarva asta care se face săptămânal la noi, legat de copii, nu știu dacă ar fi acolo o problemă. Că nu a fost suficient să pun lichid la ora 3. E normal, până la ora 3 l-au folosit, nu au putut să completeze.
aveau problemă cu forța de muncă. Eu am fost cel care am luat domnul director să oprească rezervorul, să spun așa, robinetul, să nu mai angajăm 2-3 fochiși pe an, pentru că nu ne permiteți să plătim. Avem un singur fochiș, care i-am făcut un program așa fel încât dimineața la ora 4:30 să fie în școală, să asigure că dură până la ora 12 sau până la ora 3, când pleacă, când este la jumatea cursului, să spunem, cei la gimnaziu. Repet, toaletele este adevărat, sunt într-o clădire externă, dar foarte aproape de ieșirea elevilor, pentru că nu se pot face altfel. Da, sunt curate, sunt îngrijite, sunt cu faianță, sunt cu grese, sunt căldură și cu apă curentă. Nu știu ce ar putea să fie mai mult de atât. E adevărat, poate îmi dorim cu toți școli ca în Ambra și eu doresc, vedeți-mă. Nu, nu, nu. Și eu vreau după ce terminați, să vedeți poți împreună asta să vedem. Nu mai pierdule, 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 merge la fața locului. Nu aveți, dar nu, dar ce din nivelul ăla, virușini de ceea ce este acolo, virușini pur și simplu, de ceea ce este acolo virușini. Să aveți un plăteau de virușini de nimic din ceea ce am făcut acolo. Să mergeți acolo la fața locului, să vedem, că a fost o săptămână de vacanță, să vedem ce este schimbat. Și lăsați pe cineva care nu se duce deloc. Deci eu de astăzi nu o să mai fiu în asta. Și vreau să-mi iau ca ultima ședință, să mergem la fața locului, să constatăm ceea ce a fost înainte din procesul verbal și ceea ce găsim la ora actuală după o vacanță de o săptămână. Să vedem și eu și ce găsim în afară de ce am spus. Și ce am găsit acolo. Dar zic anume. Clar. Dar ce s-a constatat? Dar de ce s-a încheiat? E cel mai bine cine de la fața locului. Dar se merge la fața locului. Și nu s-a rezolvat. Și a încheiat subiectul. De toalete. Toaletele sunt purtate de acel calcat. Deci ca să fii, trebuie să poți să zici o trei cuvinte. Deci am mers în prima plasă cu toți, da? Am constatat până la mare. Deci și placa la WC-ul care WC-ul iasă cu subiect este crepată. Deci placa, da. Capace pe toalete nu sunt. Toaletele foarte vechi. Un robinet nu funcționa, deci nu din loc de apă la partea băieților. Dar dacă s-a spus domnul Busiu că a fost remediată această problemă. Stați, doamnă, stați, doamnă, Sanciu, stați, lăsați-mă vorbesc. Robinetul s-a remediat. Robinetul, când m-am dus la ședință, l-a scos de tot, am poză. Deci prima dată robinetul nu funcționează, a doua ghiuvetă fără robinet. Așa este domnul director. Deci prima dată când am fost și am constatat, robinetul nu funcționează. La toaletă, da, băieți. Când a venit la ședință, robinetul lua de tot. Dar să nu mi-e țin. Domnul Busiu, eu am și data. Da, și data, și data, și la mine este tot data. Rubinetul nu mai era. Deci rubinetul nu mai era la două ședințe. La trei ședințe, rubinetul a fost scos. A fost scos, da. Câte ședințe am avut? Trei ședințe, una din constatare, două ședințe, da. Două ședințe. La două ședințe a fost scos rubinetul. Ne luăm de un rubinet acum. Nu, dar de ce să rubinet să recunoașteți adevărul? Am fost în singurul director. Dar nu sunteți dumneavoastră acuzat. Nu e un pic, la propunerea doamnei Bădic, cu acei copii de pe vale, sunt singurul director care a luat decizia să trimite microbuzul școlar pe vale. Și v-am spus și dumneavoastră, am trimis microbuzul pe vale. Deci am fost copii. Sunt părinți care nu-i urcă la microbuz și vin cu ei pe jos pentru că domnule nu și-au luat pachetă. Ok, șoferul îi așteaptă, mai întârzi și cu ai noștri la Helegiu, pentru că trebuie să facem curse și plătila și... E ok. Dar în momentul în care, și îmi pare foarte rău, dar nu stă mie de asta să pun să facă poze, nu sunt cu pozele. În momentul în care găsește șoferul mizerie, între scaune, copilul făcându-și nevoile, pe scaun, între scaune, ajung la Drăgucești și apucându-se să curețe pentru că un alt copil vine și urcă acolo, vă spun sincer, apropo de robinet și de asta, copilul, sunt 144 de copii în școala gimnazială Drăgucești. Dacă de 140, nu zic, zic de 50 de ori, ia și zăpăcește robinetul așa, într-o săptămână de zile este gata. Eu nu pot să stau acum să știu că în ziua respectivă, când a fost dumneavoastră, imediat a început să strică robinetul. Dar nu s-a se schimbă, e un robinet.
Dumnezeule, ce vorbim? Cum? De ce? Aici nu avem nicio șansă, indiferent cine este consilier, în afară de PSD și PNL. Vedeți cum se retrage și intrau, vedeți cum funcționează toată școala. Nimic, tot cu original, totul nou. Cum e un consilier? Cum nu poate să zic nimic, n-are nicio dreptate. Schimbați și mergeți înainte, mai aveți un an. Vezi după aia mai trebuie să vedeți. La toaleta băieților este sistem turcesc. Mă trebuie la bancă. La toaleta fetelor. Avem vase de pe. Nu aveți capace acolo, am cerut atâta, nu aveți capacele alea de toalete. Și ce am spus? Deci altceva n-am zis nimic. Deci nu m-am dus pentru altceva. Atât am cerut. 12 țiere de alea de săpun, un val de la dirtii care vine automat să ia dirtii, că așa e frumos. Înainte când eram eu la școală era prosop, da, era adevărat. Avea fiecare prosop el nostru. Acum este o șmecherie acolo, cu o sârmă, ce dracu, aia nu pot să-mi dau seama. Da, spune dumneavoastră, dacă te, ce reprezintă aia acolo, drăcia aia acolo. Dacă mă lăsați și nu mai sunteți atât de vocal, vă explic ce era cu sârma aia acolo. Era un sistem de prindere și la primărie există, a celor recipiente pentru dezinfectant. Ne-au obligat, pe timpul pandemiei, să punem acele recipiente. În perete. Recipientul a fost dat jos. A rămas deci acest suport. Sunteți obligat, faceți. S-a dat jos. Eu propun să trecem mai departe. Da, dați-mă, încate că trăim cu discutăm. Deci eu de atât vă retrag din comisia aia. Deci alegeți pe altcineva ca să fiți clar. Și să-mi iau pe acum cum cred ei. Deci eu atât am putut face, atât mă retrag, eu țin. Domnul Fusion, vă mulțumim, îl invităm pe domnul Benite să ne spună problema dumneavoastră. Aici ducă minul cultural la Brăila, nu sau Brăila, nu mai funcționează la UPA. Asta în timpul acolo e o fila vreun an de zi, și acum nu mai merge. Și mă rugă, dacă trebuie să spun domnul ăla. La Helen ce merge? La Brăila merge. Vă mulțumim, care e cu Stoica? Da, dacă ce se întâmplă? Noi ne cam pici când am schimbat multe în comună și am trecut pe centru LED, nu este mult mai greu să le înlocuim ori de câte ori amperitura lampă care nu funcționează. Sau pentru că trebuie să părăm lampă cu totul. Înainte când le mergeau pe vapor și le transportă cu sodiu, schimbai vapor și nu știu că acum aia schimbă lampă. E 100 de lei. E 100 și ceva, 200 de lei, nu știu exact. Este vreo mesi că nu am, nu pot achiziționa. Eu am luptat să schimbă de mentenanță, nu avem un contract, mereu am repetat cu lucrurile așa. O să schimb firma respectivă și le ține sodiu. Da, l-am primat la firma asta care o avem noi aici, Jalică. Dacă, de câte ori m-am sunat până să vină el să rezolve acolo. Deci să știți că toate... Dacă nu vrea să facă treaba, iese pe altul. Nu, nu, la o ședință în convex. La o ședință în convex. Eu vă cred, m-am sunat în ședință și l-am sunat și el nu vin. Să știți că, din păcate... Nu mai zice nimic. Eu n-am mai întâlnit firme serioase foarte mult timp în zona noastră, pentru că lipsa omului e o problemă gravă pentru noi. Nu mai au specialiști, nici cel de la electrice, nici cel de la patiserie, nici cel de la materialii de construcții. Și un problemă gravă, să știți ce este. Asta eu am simțit-o. Nu are nici de lucrat, nu doar Sorin Piper. Sunt mai mulți, dar nu știu dacă din prima dată. Nu știu mai zis nimic, vă rog să nu comisie de constatare. Da, am reținut și o zi de asta. E pe care am schimbat să mă trecut. Și a vrea încercat din capăt. Nu știu că pot mă trecut în direct. Nu mai știu să știu. Nu mai știu să știu. Nu mai știu să știu. Da, zic, dacă tot se repară la drum tema, poate se repară și la drumul companiei. Da. Dar tot e firma acolo aici. Și pe regiu să dau câte roase ce ești. Dacă la ADR, eu nu am destul de gravă cu asfaltul respectiv, nu arată deloc bine. E o problemă care va fi o destul de greu pentru noi să ducem la capăt, ținând cont că vorbim de un contract de reparații, pe un drum de vreo 4 km, cu o lățime de 7 metri, am făcut o prognoză, să spun așa, cu fetele de construcție, să-mi dea o soluție. Am dat la un moment dat să punem un strat de măsură, așa cum a fost pus drumul național prin zona asta de pod, unde au fost accidentele. Nu e cea mai bună idee, pentru că e o problemă cu terasamentul, în urma canalizării, pentru că a fost odată la o adâncime destul de mare, în unele locuri, în timp căpăturile au dus la degradarea cum se numește asta? O să fie greu, la anul sau peste 2 ani va intra singur reparații, arată mult, mult mai rău decât cel de la Bătirea. Dar cel de la Bătirea arată prin ce puțin până partea de centru acolo la magazinii, cel de la Bătirea nu arată bine deloc. Și din ultimul timp s-o pătesc, făcute cu un proiectant,
sunt undeva în jurul 2 milioane de costă tot ce înseamnă reparație pe 4-5 km de asfalt. Lei? Doar cu singurul strat. Lei. 90 miliarde de lei. Toate s-au scumpit și știți cu toții, pentru că nu toți construim astăzi, toți avem o parte, înseamnă un sal de ciment, înseamnă un fier, o rigid, și vedeți că s-a triplat sau chiar s-a triplat. Nu știu dacă o să-i permitem să reparăm, o să fie o problemă gravă asta și de ce care va veni după noi și ce care va fi mai târziu, dacă pe măsuri intrase pe PNR și pe măsuri guvernamentale mai putem construi ceva nou, pe reparații o să fie destul de greu. Va trebui ca toți banii de pe bugetul local să-i îndreptăm către reparația unui drum, în situația în care noi astăzi ne învârtim la 1 milion de lei, asta în urma ultimilor contracte de concesiune sau al dosarilor de urma celor care au foarte mulți datorii și care le-am făcut pe oprim sau încercat să mai mutăm bugetul. Eu, primar, dar din bugetul cel local, eu cred că ar trebui împărțit exact pe satul. Iar o să rămâne în Brătila fără turnarea asfaltului, când merge la Denebani. Eu văd care e problema. Nu. Eu vă spun că și eu, și doamna Bărbuță, și toți cei care au fost, de fapt, doar noi doi, cred că am fost destul de echitare pe împărțirea banului pe fiecare sat. Avem în fiecare sat drum principal asfaltat, avem străzi, mare parte de ele acum asfaltate, pe Brătila, clar, și se va repara drumul, pentru că începând din primăvară vom începe canalizarea și apa. Să dea Dumnezeu să ne intre o firmă care să fie o firmă serioasă și care să se înhame la muncă și să finalizeze cât mai repede. Pentru că m-am săturat de firmele serioase, uitați-vă la Căminul Cultural și la Dispensarul, că nu știu ce să mai fac, nu le mai pot termina. Ambele sunt lucrări începute, finalizate 90%, peste 90%. Și nu fie domnul să-și termini treaba, pentru că au fost contractate cu sume mai mici, numai cu 3-4 ani, și astăzi lucrau de sumele de astăzi. Ticălosul ăsta, nemernicul ăsta care lucrează la dispensar, are aceeași lucrare și la dispensar și la Căminul Cultural, David de la Puta, lucrează pe la șapca, cum îi face șanțul, m-am situat să-l sumă, nici nu poți să realizezi contractul, în situația în care el nu mai are decât făcut o fațadă. Interiorul e pus grese și faianță, e tempuit, mai are transgleduri și pus gresia pe jos. Adică numai lucrările grele, lucrările mari, de infrastructură, de terană, de cămășuială, au fost făcute, de consolidare. La fel la dispensar. Dispensarul uman este terminat 98%, 99%. Nu mai trebuie decât în două cabine de jos să pună două linoleuri, acele care se pun igienii, să nu se pun la... Da, din parchet. Nu știu cum se numește. Domnul primar, este obligatoriu, văd că guvernul ăsta, dumneavoastră, PSD-ului, unii să vină în oameni să declare fostele septice la primărie. Pentru ce? Ca să mă iei bani, ia primăria sau ce? Pentru că ești la nivel uie. Dar de ce să ia primăria? Dar vii să declare, că ești obligată. E obligă pe la fiul. Primăria are obligația de a înștiința locuitorii, iar cei care au sunt obligați să vină să se înregistreze într-un registru, un registru FET, nu știu ce se numește exact, un registru care deja l-am achiziționat. E destul de interpretabil ca toate legi date în ultimul timp. De altfel, eu înțeleg că prin fosă conform o fosă bitanjabilă sau o fosă făcută după norme și cu bază din comerț. Cel care are 3 tuburi în grădină, cum aveți cei mai mulți, acum cei mai mulți dintre noi, nu știu dacă e conformă sau nu e conformă. Cert este că trebuie să vii la primărie și să o declar pe registru, iar noi, la rândul nostru, să o anunțăm, să anunțăm către Agenția de Mediu. Nu știu cine controlează dacă ai sau nu ai canalizare, nu știu cine amendează sau cine se sancționează, apar n-am plăcea în vestul. Da, ambele au fost anunțați? Da. Da? Da. E bine să vă întreb. Deci, bine să vă întreb și eu. Vreți care au lucrat la dispensar, tot timp vă dat ideea de a stai în brazier? Care a fost la dispensar așa frumos, alea? Brazii aveau 20 metri înălțime, erau puțin pe micul bani. Măcar eu locuiesc, eu iau păcat. Acolo un om bolat, dacă îți mă pleacă pe bancă, îți dea la muncă. Sau cineva care ducea înainte. Deci nu are niciun aspect din punctul meu de vedere. Deci e cu poate problema aia. Asta e problema. Nu ca unde de vecini. Haideți să o invităm pe la părinte. Nu ca unde de vecini. Respectăm ordinea, aveți să încheiem. Nu, eu vreau să spun tot de asfaltul de la Brătila, că facem mai greu. Eu am multe întrebări, dar pot să primesc răspunsuri subținte. Proiectul pe angajare cu alimentare cu apă, cum se cheamă exact?
cu canalizare și tare cu apă. Se numește înființarea sistemului de canalizare și alimentare cu apă, este făcut în Brătila și în Drăgugești. Sau Drăgugești și Brătila. Sau Drăgugești și Brătila. În Drăgugești vorbim doar de parte de canalizare, în Brătila vorbim de parte de alimentare cu apă și canalizare. Încă nu am finalizat documentația de obținerea vizelor, pentru că a durat destul de mult ridicările topo și ridicarea topografică, pentru că nu a fost deloc simplu, ținând cont de... Da. Nu fac ce detalii, vreau să spun... Asta vreți. Nu. Ați semnat contractul de finanțare? Nu. Contractul de finanțare? E și proiectare? Da. E în proiectare sau faci tot sau e separat? Proiectare și execuție va fi contractul pentru a câștiga timp. Pe banii s-a alinit pe măsura nouă, toți cei care sunt din timp și acum suntem noi rigidi, se semnează contractul în momentul în care se urcă pe platformă, așa cum am făcut pe PNRR cu celălalt credit care nu le-am urcat. Ca să urci pe PNRR trebuie să ai avizile obținute și inclusiv galerii. Dar aveți idee, o convenție s-a semnat, nu? Convenție, da. Care este termenul de execuție? 4 ani de zile. Da, eu sincer nu înțeleg un lucru și vă rog să mă contrazice și v-am bucurat să mă înșel. Și am văzut că în Brătila a fost niște argumente de gen nu vreau să fac un drum, nu vreau să fac o stradă pentru că urmează alimentare cu apă. Da. Dar în Drăgugești unde urmează să faceți canalizare, asfaltați. Nu, am asfaltat o stradă care deja era bugetată și am lăsat loc și pe stradă la șilăgerea ta. Am îngustat atât că s-a putut toate carosabilă. Și a rămas și în stânga și în dreapta zonă suficientă pentru a veni canalizare. Deci nu se strică nimic, să fie foarte clar, nu se strică nimic din investiția de 450.000, atât am văzut pe cuțin. Chiar dacă se strică ceva, chiar dacă se strică ceva, pe firma respectivă va aduce la starea inițială, așa cum ați și la... Păi aduce pe, la starea inițială pe banii cui? Pe banii cu... Noștri. De ce pe banii noștri? Păi lucrările respective. Este parte din proiect. Toate lucrările și toate proiectele în derulare aduc la forma inițială toate grupe care le... Dar domnul primar, și cine plătește asta? Constructorul. Cum să plătească constructorul? Păi la beneficiarul plătește. Parte din proiect. O să fie neprevăzut, ca orice proiect. Deci, domnul primar, repet și spun, eu înțeleg că vreți să faceți lucrări. Nu aveți o strategie bună, nu aveți consilieri buni. Peste tot asfaltați sau, mă rog, turnați beton pe unde urmați să faceți. Canalizare în teren. Da? Trebuie să stricați. Canalizare în Drăgugești. Deci faceți canalizare pe loc. Canalizare și apoi am făcut drumul. Ca să știți. Deci puteți să verificați. Doar zona de la Bulăiasa în sus exact. N-a fost făcută canalizare. Și este parte a unui proiect de extindere canalizare din Chelea Giu și în Deleg. Și dacă mă aștept Dumnezeu, aș face mandatul în 2024, sper să am mare parte din comuna asta canalizată și toată. Atât la apă cât este, cât este și asta, cum este altuimit. Dar nu să vă ajute Dumnezeu și să ne ajute. La fel se va întâmpla și la Deleg. Ce trebuia să fac? Acum 4 ani când am făcut drumul respectiv, să aștept să am bani pentru canalizare? Nu, să faceți canalizarea întâi. Ce n-ați făcut dumneavoastră? Pentru că, slavă Domnului, deci domnul primar, când o să ajungeți la performanțele mele administrative, atunci să care spuneți. Care este oameni la petit? Toate drumurile comunale au fost făcute de mine. Ia da, alimentare cu apă, alimentare cu apă. Nu, consumați pe kilometri, ziceți cu câini de vreți să vi le reamintesc alimentare cu apă în 3 sate? Deci că am fost păi și atunci de ce mă întrebați? Da, scos parte. Nu, eu vă spun, pe care sunt 3 sate? De Leni, Drăgugești și Brătila. De unde am pornit, domnul primar? Nu, domnul, de Leni și Drăgugești atât. Și Helegiu, nu Brătila. Dar Helegiu nu a spus nimic, nu are alimentare cu apă. De ce nu are, domnul primar? Cu și asta vreau să vă întreb. Are alimentare cu apă? De ce nu are Helegiu alimentare cu apă? Ia spune-mi, în ce stadiu este rezervorul? Ați fost în care să obțineți autorizația de fonduri de 2011. În ce stadiu este rezervorul? Domnul Busuioc, în ce stadiu este rezervorul? Avem o experiență de ei foarte bună, să știți. În ce stadiu este? În ce stadiu este? Stadiu foarte bun. Deci de cât timp nu s-a lucrat la el? De cum ați mai avut toți de construire, de timpul mare dumneavoastră, domnul de 6 ani de zile, da? Nu, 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 de 9 ani de zile, de 12 ani de zile. Nu, domnul primar, eu nu mai sunt parte din 2015. Nu vă faceți să vă strângeți care vine cu toate documentele de când urmați aici. Așa. Deci din 2011 proiectul respectiv nu are autorizație de construire. Și știți foarte bine lucrul ăsta. Spuneți-mi până când s-a lucrat. Deci n-ați fost întâlnit să obțineți autorizația. Nu, din 2016, din 2016. Nu, din 2015, când ianuarie am născut și v-am lăsat pe dumneavoastră, domnul primar. Nu, din 2016, din ianuarie, să știți. Da, exact. De atunci. Bun. Deci rezervorul. Are rost, domnul primar, cum să nu aibă rost? Are foarte mare rost. Ați lăsat o investiție, s-au băgat miliard de acolo. Helegiu s-a făcut traseu alimentare cu apă. Nu ați fost în stare să terminați în 6 ani, 5 ani, 4 ani, cât vreți dumneavoastră. Un rezervor. Spuneți-mi de ce nu ați avut? Dezvoltați-o. Nu pot să dezvolt, pentru că nu v-ați făcut treaba.
Dar de ce l-ați făcut? El nu mi-a făcut-o, domnul primar, dar domnul v-a votat, oamenii v-au votat pe dumneavoastră. Păi dar au trecut 6 ani. Oamenii v-au votat pe dumneavoastră că el nu mi-a făcut treaba bine, că așa spunea și colegul nostru de la Drăgugești, și că nu am făcut proiectele bune și că dumneavoastră sunteți cel care le reparați. Da, și dumneavoastră sunteți cel care le reparați. De ce nu le-ați reparat, domnule? De ce nu aveți rezervă? Susțineți că n-ați făcut proiectele bune. Nu proiectele, nu execuția, dar da. De ce nu l-ați reparat dumneavoastră? De ce vă spun că lucrarea respectivă a fost realizată în 2011 pentru că ați autorizat de construit? N-ați fost în stare să o prins până în 2015 și din ce cauză știm amândoi din ce cauză? Nu autorizați de construire. Autorizați de construire, ba da, era inspirată și nici măcar n-a fost prelungită. N-a, nu se poate obține. Am făcut de anul trecut, de acum 2 ani, am început de mersul să fac o expertiză tehnică, care astăzi eu am în primărie, făcută în urmă cu 2 săptămâni sau 3 săptămâni, am încheiat contract pentru restul de executat pentru satul Helegiu. Sper că în primăvară să dăm drumul la lucrare la ceea ce a fost băgat în pământ. Nu vă spun că avem și un graj întreg din rămas acolo. Și știți foarte bine de cum a rămas acolo. Da. Trebuia să nu fie acolo. Păi de ce nu le-ați folosit? Unde trebuia să fie? Nu să le folosesc, doamnă. Să continuați investiția. Păi, pot face capul meu fără să respect legile de astăzi? Păi, să am mutat de consiliu, păi să am o firmă care este... De ce n-ați obținut-o, domnule, că de astăzi păi, sunteți primar? Păi, asta am, doamnă, l-am ieșit cu fapta să obțin autorizația de asta. 6 ani de zile, domnule primar. Și investiția aia, credeți că mai este în parametri de 6 ani de zile? Da. Da? Da, așa au spus specialiștii. Deci Helegiu se poate fi asigurat că va avea alimentare cu apă. Da, eu am făcut rețeaua de alimentare cu apă și Helegiu, domnul primar. Doar că dumneavoastră nu aveți interes să puneți pe oameni să branșeze la o rețea nouă cu conducte curate, cu deci conducte neurogenice. Ca să plătească niște bani în plus. Nu știu de ce nu aveți interes să terminați acel rezervor. Repet. Înseamnă că sunt un primar bun și țin la oameni, dar nu s-aș nici cum atunci. E părerea dumneavoastră. Aveți dreptul să aveți propria părere. Da. Deci spuneți că această investiție de 450.000 care ați făcut-o în Drăgugești, da. Da? Nu va fi stricată. Nu. Da? Nu. Și banii nu vor fi aruncați. Deci nu va veni canalizarea pe acolo, da? Nu, va veni canalizarea pe acolo și va avea loc pe stânga și pe dreapta să se facă acele cămine pentru canalizare. Cât îi crezi că o să fie pe 800 de metri lineari? Mii? Dar ce facem cu drumurile care sunt făcute și nu au canalizare cu dumneavoastră la Drăgugești? Păi dar ce facem? Cine plătește cheltuială? Sau care nici n-au certificat de n-au măcar cuțumește de dumneavoastră le faceți, pentru asta sunteți acolo, da? Nu știu ce o să faie. Exact, dumneavoastră v-ați asumat. Era măcar posibil și face din gură. V-ați asumat că le faceți, faceți-le. Voi face, vă garantez. Păi dar, spuneți-mi mie. Dar dacă la Brânghila le spuneți la oameni... Vă las calea liberă să le rezolvați dumneavoastră. Da. Dar le fac până în 2024. Dar nu mulțumesc, că să fie multe activități. Să vedem, stați acasă, nu mi-ai domnule, eu am niște oameni care m-au votat. De ce să stau acasă? Vă deranjez? Nu, chiar nu deranjează. Dacă nu reușesc să faceți față. Nu simt măcar să știu... V-am întrebat chestii personale? Nu sunt personal, dar sunt și personal între ei. E vreo chestie personală, vă întreb de ce facem niște investiții pe care le explicați? N-am continuat lucrările. Nu, eu nu știu de ce, 6 ani de zile, amintițile. Amintițile. Deci nu este normal cum procedați, cheltuiți niște bani deloc puțin să faceți niște lucrări pe care le stricați la anul. Și celor de la Brătirea le spuneți, nu vă băgăm apă, că urmează să stricăm drumul. Celor de la Drăgugești, nu contați că facem canalizare. Dar mi se pare dumneavoastră că lucrarea din Brătirea arată astăzi mai rău decât o frate la Drăgugești. Frate Aciunși, pare, sper să o știți cum arată. Sau ce puțin cum arată. Aproximativ, da, da. Eu vă spun că era una din cele mai rele străzi din comun, la fel cum strada Busuioasă, cum strada Bolan din Brătila. Busuioasă nu-i corect. Nu, sunt la Delei, strada Busuioasă. Nu sunt strada Bolan, este inaccesibil pe parte din ea. Dar se zice, este balastată, este îndreptată, este săptămânal balastată și îndreptată cu utilaje. N-am auzit nici nu să rămână acolo și să nu iasă, n-am auzit să mânca pe mașini de gunoi, să mânca pe mașini de plombieri. Eu zic că e regul de punctul meu de vedere, atât că s-a putut. Și știm cu toții că e ușor aici, în fața mea și în fața camerei de luat vedere, da, să ne dăm cu părerea, să ne era mai bine domnule, atunci, era mai bine astăzi. E o chestie logică, nu faci puțin. Acum să strigi la anul, domn primar, ce Dumnezeu. Nu-i logic, doamna Bădii de loc, pentru că nu stricăm nimic. Nu stricați. Nu stricăm nimic. Stricați asfaltul la Delegi? Asfaltul, dacă faceți canalizare, se strică? Nu! Se va strica doar acolo unde chiar se impune și, repet, acolo unde se va
strica pentru subtraversări, ca să fac subtraversări, să fie mai specializat. Pe banii constructorului, nu pe banii bugetului. Sigur, banii constructorului. Să mă întrebați atunci. Să dea Dumnezeu să banii la așa, să fiu întrebat atunci. Dacă nu se rămână asfalt, poți așa cum este el, și oamenii se circulă cu mașini în condiții normale, nu vreau să circul așa cu 6 ani în mână, sau cu 8 ani, sau cu 10 ani. Da. E foarte simplu să întâmplă. E foarte simplu. E simplu. E foarte simplu. Dar eu mi-am propus și mi-am impus lucrul ăsta și sincer vă spun, este multe mari când eu în discuții mai am contactat cu nevoastră trebuie și nu prima, dar vă întreb, sunteți obligați? Să nu mai întrebați, că nu sunt obligați să vă răspund. Ba da, sunteți obligați să ne răspundeți. Nu vă spun în acele rămasă și nu vă atrăne. Să mă întreb consilierii mei și consilierii locali și oameni care mă pot. Să nu mai întrebați. Poftim? Dar cum adică? Dar nu sunt obligați să vă răspundeți. Ba chiar sunteți obligați să ne răspundeți. Pentru că cheltuiți banii pe care noi am aprobat. Unde aveți extindere de iluminat public? Peste tot, din comunul unde a fost nevoie. Unde? Spuneți-ne și nouă, am văzut în albinii. Unde aveți extindere, ca să știm și noi? În toată fel că ai făcut extindere din mini, tot de nemi. Anul ăsta. Nu, am văzut în achiziții publice că aveți extindere de iluminat public. Unde s-a făcut? La Drăgucești pe Mare. De la Soarien încolo, spre Ciortea. La Drăgucești pe Mare. Acum e fura Drăgucești pe Vale, de la Prentu și până la capăt, la unde iar magazinul de aici, o să mă gândesc. Nu este? Domnul Stoica, extinderea de canal de lumina public de la Prentu până la tine la magazin făcută 9 anul ăsta există? Cu lăgi noi, cu spet noi, al vaște? Dar era rețeaua de loc? Dar cât de spațiu stâng? N-a fost niciodată rețeaua. Ne-am făcut, n-a fost nici pe Felca, nici pe Serpentine la Dene, nici la Drăgucești pe Vale, nici la Brătila, pe cele două, pe cele trei străzi, Duhal, ajută-mă că nu știu cum să vedeți. Așa, toate drumurile sunt făcute extindere, nici aici pe Dene-ul de la Părăcuni în centru. Nu, domnule, vorbesc la general. La general. S-a precizat că anul trecut s-a făcut pe Duhal și eu am rezus. S-a precizat. Și o ultimă întrebare, domnul primar, și eu închei. Când este termenul, când expiră termenul de construcția căminului de la Helici? A fost pe lungi. Da, în mai de aici. Iulie, cu iulie. Se va cadra în termen, toate. Ce dracu vrei să-și facă, domnule? Dispensat, asta o întreabă oameni. Băi, dar nu mai termină niciodată dispensatul ăsta, nu mai termină, că nu am găsit o firmă care nu vrea să-și facă treaba. Și apoi vezi și este foarte greu și nici să-mi place. Ce treaba, Nicolino? Domnul, este nimic terminat, nicăieri. Da, nu. Deci, parcare, deci eu știu, nu vă contrazic. Da, dar e parcată, deci, eu nu vă contrazic. Mare, atunci e ultimul lucru cu om care trebuie să vorbești. Dar lasă-mi să zic, domnule, să exprime, n-are voie. Parcarea ai făcut o mare parte de făcuhine și știi foarte bine că o folosești maxim. Deci, te rog, deci, eu la parcare. Păi, nu, eu nu vă contrazic, domnul primar. Păi, parcare este... Hai să-i explic și Marlon Marian, pentru că i-am explicat de trei ori, dar el nu înțelege. Iar ce explic în fața forului, nu înțelege dacă înțelege la primărie, nu înțelege ori nu vrea să înțeleagă. Domnule, dacă vă amintiți când ați aprobat o listă de investiții cu parcare, ați aprobat parcare și sistematizare curte, cămin, cultural. Dacă căminul nu e finalizat, cum dracu să vin să fac garduri, să pun paveri, să mă ia doamna Bădic chiar să mă întrebe de ce fac ca să strec ăsta din cămin. Aștept să termin căminul cu ticălosul ăla și apoi o să facem și curtea căminului, cum e normal. Interesul meu a fost să băresc tot centrul ăsta, să nu mai parcheze om pe toată banda de scutea circula. Uitați-vă că ești acum în față, atunci dacă nu e bine, mai închid. Băi, nu e bine. Dar toate mașinile sunt parcate, de aici până jos în centru. E un centru foarte aglomerat. Sunt oameni de foarte bine acolo. Nu aveai, este ca tot primat. Nu a avut. Dacă îmi amintesc bine, tu ești stătați care nu. Îmi amintesc și eu, așa. Ai zis că au voie, după care și pun navigare, tot ce-o văd de tine. Mai, n-ai văzut. Deci, am văzut ca mine. Nu ai văzut ca mine aici, știu foarte. Deci, ca și concluzie. Stai, stai, stai. Dar nu pentru că discuția divaghează și nu reușesc. Ca și concluzie la acest proiect, cum ați colegi, nu e obligatoriu prezența, dacă ceva nu vă convine. Ca și concluzie la acest proiect, domnul primar, există riscul să dăm banii înapoi cu penalități? La ce? La proiectul de la cămin?
Nu, căminul de la Ghelegiu nu este în grafic așa cum ar fi trebuit să respectăm în prima perioadă, conform contractului încheiat acum de Ghelegiu, a fost o perioadă prelungită prin un act adițional cu avizarea firului de la Cuiaș. Suntem în perioada de execuții, căminul nu mai are decât depus tavanele, rigizul, pentru că partea metalică este pusă, s-au pus termopanele cu SFX, s-a făcut termoizolația exterioară și se poate vedea, este făcută tot ce înseamnă tencuială, urmează să dea glet, am renunțat la partea cu centrală termică pe combustibil solid, pentru că din experiența mea și a doamnei Bădic, cămile care le-am făcut până acum cu cazane nu sunt folosite. În primul an folosit să ruginești și ne putem folosi. Și am ales o variantă de invertoare pe curent. Două, trei activități anuale care vor fi în perioada ieri, dacă vor fi. Pornim invertorul, se schimbă temperatura, nu stăm în kimono acolo. Da? Dacă facem o servare de Crăciun sau de Sfântul Nicolae, dacă vom face. Da, deci s-au făcut trei acte adiționale la acest contract. S-au făcut trei, s-au făcut cât erau aprobat la firul. Erau probleme la bune aprobat și câteva bine. Corect, da. Bine, o să spun și m-am dus eu pe linii politică și am vreo așa. Nu, domnule, dacă aveți actul, cu bine nu mă interesează. Deci știam că el expiră în decembrie și ăsta nu este un contract care expiră în decembrie și nu arată cămin care urmează să fie receptorat în decembrie. Nu vă contrazic. Deci eu nu vă contrazic. Dacă spuneți că așa stau lucrurile, sunt de acord. Vreau doar să fac precizare pentru cei care nu știu. Acest cămin cultural care este început de câți ani? Spuneți dumneavoastră. De 3 ani de zile. De 3 ani de zile. Pentru care 5 funcționari publici din primărie iau 25% la salariu în plus în fiecare lună, da? Este singurul proiect cu bani europeni, apropo de competență. Sunt vorba de 70.000 de euro, deci e vorba de un singur proiect de 70.000 de euro care reușește să le atragă primăria. Nu spuneți că i-am meritul ca în ființa Galu. E meritul dumneavoastră, dar pe acest proiect, cu singurii bănuți, există riscul. Eu așa știu. Nu, no, există riscul și dați înapoi. Apropo de performanță, cu bani de la buget, domnul primar, cu bani de la buget, se pricepe în tot. Domnul, trebuie să faci treaba. Să facem. Și luați-vă exemplu la comunitatea, să toarnă asfalt, să fac terenul de pe care le stricați. Să fac grăbire culturale, le stricăm după aceea, le facem din locuri importante. E bun așa, le facem și le stricăm. Eu sunt mulțumit, să știți, și foarte vreau să fiu mulțumit eu. Iar în 2024 deci se va întâmpla. Să uitați că în 2020 vom ne-am văzut încă o dată. Înseamnă că au fost mulțumit. Eu cred că îi respect și eu îi voi respecta în continuare și îmi voi face treaba așa cum trebuie să o fac, așa cum am fost învățat de părinții mei, că am educație și am bun simț. Și știți lucrul ăsta, că l-am, chiar dacă mi-e din fire câteodată, îmi ies din fire, pentru că mă scoate, că să nu știu, nu știu, asta puteți să credeți, asta eu știu altceva. Dar trebuie să știți, că mă știu foarte mult și tu nu ți-a învățat pe dar, ca să mă scoate să vede. Dar de timp aveți și eu un pic de experiență, că, na, vârsta, cu părul de aici, la dacă acolo era altcineva, și nu era dumneavoastră, mi-aș fi avut aceeași conduită? Credeți că altceva personal cu dumneavoastră? Nu, dar n-ați fost aici în locul meu și toți fraierii ăștia care au 11 acum și care îi tratați și acum îi tratați. Nu răspundea la nimeni. Nici măcar nu ridică o gura. Și nu-i lăsam eu să vorbească? Da, da. Nu-i lăsam eu să vorbească? Dar dumneavoastră... Nu, dar nu-i vorba, tu nu erai tu, astea zici că erau alți fraieri. Bă, dar nu se teau dacă făceau mie așa, dar nu lăsa cu patru. Nu vreau să mai discut de aici. Le-am interzis eu cuiva să se exprime? Oamenii sunt buni când vă ajută. Când da? Vă mai ajută... Ai interzis. Să facă el o poziție. Nu mai contau, că aveați 12 și eram... Haideți să vă ascultăm să vă Deci eu am 7 sau 8 proiecte pe PNRR pe care le avem încheiate prin firme de consultanță și pe care urmărim să le ridicăm pe platformă și să le luăm. Că după cum se vede, nu cred că mai avem capacitatea și puterea să mai facem și alte. Nu cred eu astăzi, nu cred, pentru că deja sunt foarte mulți bani băgați în fază de dar și se vede, nu se vede nimic. Există în documentațiile astea care le faceți dumneavoastră pe consultanță, există și un procent, un amendament prin care ei să-și primească doar o parte din bani și restul la finanțare? Înțeles, partea toate firma de consultanță se face și acum prin foarte bine. Pe toată perioada implementării proiectului. Nu se face numai la ridicare de platformă și o lasă în și plecat acasă. Nu, e un proiect pe care... Și dacă proiectul nu intră? Nu intră, nu și-a bani. Nu și-a bani pe prima etapă. Sunt 5-6 etape conform contractului.
30%, 25%, 30% proiectul. Nu știu exact cum plătești ai băi cumva. Dar clar, nu o să plătești bani, pentru că știți foarte bine, e echipă în spate care se ne-a, nu se mai doar primară cu plătești. Domnul primar, vă mulțumim pentru lămurire, de tașă din Sanchez.